Știm cu toții cât de valoros este busuiocul proaspăt, acea aromă inconfundabilă care transformă complet orice rețetă, nu-i așa? Dar să o recunoaștem, mulți dintre noi facem o greșeală uriașă chiar de la început, din pură intuiție. Așa că bun venit la un nou ghid explicativ realizat pentru totul despre flori. Astăzi dăm cărțile pe față și dezvăluim acel secret botanic absolut esențial. Secretul care ia un simplu firicel verde și îl transformă, într-o tufă de busuioc bogată, super deasă și productivă toată vara. Hai să intrăm direct în pâine și să vedem exact despre ce e vorba. Uite cum stă treaba. Diferența de abordare e de-a dreptul uriașă. În partea stângă vedem problema cu care se confruntă aproape toată lumea. Tentația aia de a rupe așa la întâmplare câteva frunze de pe margini doar ca să le aruncăm rapid peste o salată. Păi, rezultatul e clar. Ne alegem cu o tulpină care crește doar în sus, devine foarte înaltă, extrem de golașă și, evident, produce mult mai puțin. Pe partea dreaptă, însă, e exact obiectivul nostru major, tăierea strategică. Această metodă simplă schimbă complet biologia plantei. Practic, o forțăm să devină o tufă compactă, plină ochi de frunze noi. Secțiunea 1. Anatomia unui nod. Ca să declanșăm acea explozie de creștere laterală pe care tocmai am văzut-o, trebuie să facem un mic ocol prin lumea botanicii de bază. Partea cu adevărat fascinantă e însăși definiția acestui nod. Imaginați-vă că nu e doar un simplu loc de care stă prinsă o frunză, nici pe departe. E mai degrabă un centru de comandă absolut vital, locul exact din care planta poate scoate lăstari noi. Mie îmi place să mă gândesc la el ca la un macaz pe calea ferată. Un macaz care ne lasă pe noi să schimbăm direcția de creștere, din exclusiv în sus, într-o ramificare laterală masivă. Și fix aici intervine magia, redirecționarea energiei. În momentul în care tăiem vârful tulpinii principale exact deasupra acestui nod, oprim brusc comanda plantei de a continua să se înalțe. Și ce face ea fără acel vârf de creștere dominant? Își schimbă imediat prioritățile. Toată apa, nutrienții, toată energia aia vitală se duc dintr-o dată către acei lăstari laterali minusculi care stăteau cu minți sub tăietură. O singură ramură se transformă în două, cele două se vor face 4 și tot așa. Este o reacție în lanț absolut genială. Secțiunea a doua, momentul perfect pentru tăiere. Pentru că da, a ști unde să tăiem e doar o piesă din puzzle. Partea a doua e sincronizarea perfectă. La început, răbdarea este de aur. Planta aia are nevoie de putere ca să ducă șocul și să se recupereze rapid. Numărul magic aici? 6 până la 8 frunze sănătoase. Asta e minimul de masă foliară necesar ca să fim siguri că a captat destulă lumină și și-a făcut rezerve serioase de energie. Dacă ne grăbim și tăiem o plantă prea fragilă, prea devreme, ei bine riscăm să-i oprim definitiv dezvoltarea. Și cu siguranță nu ne dorim asta. Odată atinsă acea maturitate minimă, procesul e floare la ureche. 1. Confirmăm vizual că avem cele 6-8 frunze. 2. Coborâm privirea pe tulpină și ochim un nod viguros, cu o pereche de frunze sănătoase. 3. Tăiem, curat, puțin deasupra lui. Dar atenție la regula de aur. Lăscăm mereu, dar absolut mereu, frunze de desubtul tăieturii. Vârful pe care tot mai l-am tăiat merge glonț în bucătărie, dar planta de bază rămâne cu acele, să le zicem, panouri solare, sub formă de frunze, ca să se vindece rapid. Și un detaliu care separă rapid o treabă de amator de una profesionistă. Calitatea tăieturii. Este crucial să folosim o foarfecă curată și bine ascuțită. Sau, dacă tulpina e foarte fragedă, merge și o ciupire rapidă și fină din unghii. Dar, vă rog, nu smulgeți și nu trageți de ea. Ruperea agresivă sfâșie efectiv țesuturile. E ca și cum i-ați lăsa o rană deschisă, gata să atragă boli fungice și să-i decaleze enorm timpul de recuperare. Secțiunea a treia. Gestionarea bobocilor florali. Acum că știm cum să o tăiem ca să crească frumos, trebuie să ne ocupăm de o altă etapă a verii, controlul ciclului natural de reproducere. Odată cu venirea verii, busuiocul se cam grăbește să înflorească. Și aici, de obicei, ne confruntăm cu o dilemă. Florile alea sunt chiar frumoase, așa că de ce pe pământ ar trebui să le rupem? Răspunsul stă în chimia plantei, care se schimbă complet odată ce apar acești mici boboci. Să vă explic exact de ce lăsarea florilor pe plantă ne strică toate planurile. Priviți pe partea stângă. Când busuiocul începe să înflorească, intră direct în modul de supraviețuire și reproducere. Toată energia aia vitală fuge de la frunze și merge spre formarea florilor și mai târziu a semințelor. Rezultatul? Frunzele se întăresc, devin rigide, ba chiar capătă un gust amărui, pierzând masiv din aroma aia dulceagă.
Pe dreapta însă avem scenariul perfect. Prin eliminarea florilor ținem planta concentrată 100% pe un singur lucru, să producă frunze fragede, suculente și pline de uleiuri esențiale. De asta, vigilența face diferența. Acești mici boboci florali trebuie ciupiți în secunda în care sunt observați în vârful tulpinilor. Nu așteptați să se deschidă. Dacă intervenim de vreme, garantăm pur și simplu menținerea unei recolte de calitate premium pentru mult mai mult timp. Și așa ajungem la secțiunea a patra, îngrijirea esențială după tăiere. Tăierile astea, deși fac minuni, reprezintă totuși o formă de stres. Să vedem cum adaptăm mediul ca să ajutăm busuiocul să prospere din nou. Sincronizarea este din nou cheia. Momentul ideal pentru tăieri și recoltare este dimineața. Roa s-a uscat, deci nu mai avem risc de mucegai pe locul proaspăt tăiat și soarele arzător încă nu și-a intrat în drepturi. Plus că planta trebuie să fie hidratată perfect. În schimb, feriți-vă ca de foc să faceți tăieri la amiază, pe caniculă sau când busuiocul stă leșinat și ofilit din cauza lipsei de apă. Asta ar agrava șocul și ați putea pierde planta complet. Dacă e ofilită, mai întâi se udă bine, se lasă să-și revină și abia apoi intervenim. Trecem rapid prin nevoile de recuperare. Ca orice plantă de sezon cald, adoră lumina, are nevoie de ea din belșug pentru noul val de creștere. Apa trebuie să fie constantă, dar cu o mențiune uriașă. Solul trebuie să fie extrem de bine drenat, altfel rădăcinile putrezesc cât ai clipi. Și nu uitați regula de care am mai vorbit. Niciodată, absolut niciodată, nu dezgoliți planta complet. Lăsați mereu acele frunze active la bază, motoarele ei, ca să poată procesa lumina și să declanșeze noi lăstari. Pe scurt, ca să aveți succes pe termen lung, iată capcanele majore de care trebuie să fugiți. Gata cu ruptul frunzelor izolate, da? Asta ne dă o plantă înaltă și rară. Nu tăiați exagerat de jos ca să nu rămână tulpina fără frunze. Nu lăsați florile să înflorească dacă vreți o aromă intensă. Ocoliți recoltarea pe plante deja stresate și ofilite și, evident, folosiți doar foarfece curate. Simplu. Recapitulăm la final, se caută nodul magic, se taie puțin deasupra lui lăsând câteva frunze de dedesubt, se îndepărtează bobocii florali instant și se evită recoltarea pe vreme extremă. Aplicați tehnica asta și vă garantez că busuiocul o să explodeze de sănătate. Acum am și o întrebare curioasă pentru voi la final. Unde vă crește vouă cel mai frumos busuiocul? Pe un pervaz luminos în bucătărie, pe un balcon însorit sau direct afară, în grădină? Chiar vă invit să ne povestiți în comentarii, e o ocazie super bună să mai schimbăm experiențe. Iar pentru alte ghiduri și explicații practice, abonarea la Totul despre flori este mereu o idee excelentă. Până data viitoare să aveți parte de recolte, ei bine, pur și simplu fabuloase.